Bună ziua! Astăzi vom face două rețete foarte simple de post vegane și dietetice. O rețetă de piure de conopidă pe care am făcut-o deoarece știu multe persoane care nu pot consuma cartofi sau orez deoarece conțin amidon. Și această variantă de piure este mai dietetică. Vom face și o rețetă de șnițele de ciuperci. Nu rețeta pe care o am pe canal, pe care o să vă las sus în dreapta și jos în descriere, ci o altă rețetă nouă. Ingredientele pentru aceste două rețete le voi lăsa în descriere și le voi aminti și în acest video. Pentru început vom pune într-o oală conopida care bineînțeles a fost spălată foarte bine și pe care am rupt-o buchețele. Eu am avut aproximativ 1 kg de conopidă, dar puteți pune mai mult sau mai puțin. Acum depinde de cât de mult piure doriți să faceți. Vom adăuga și o ceapă medie sau o jumătate de ceapă mai mare pe care o vom tăia felii și 3 căței de usturoi. Vom pune această oală pe foc mediu. Vom adăuga aproximativ 1 litru de apă, deci va trebui să acoperim cu apă conopida. Apoi vom acoperi oala cu un capac și vom lăsa să se gătească până se înmoaie. Vom pune și o tigaie antiaderentă pe foc mediu să se încălzească. Într-un bol vom adăuga 150 de ml de apă minerală carbogazoasă, 80 de grame de făină de năut. Vom amesteca foarte bine. Opțional putem pune și 2-3 linguri de fulgi de drojdie inactivă. A nu se confunda cu drojdie obișnuită. Sare și condimente punem după gust. Eu am folosit un condiment pe care îl folosesc și la chiftele și drog. O să vă las rețeta sus în dreapta și jos în descriere. Adăugăm și câțiva căței de usturoi zdrobiți. Punem după gust, 2-3 căței sau mai mult. Și la fel vom amesteca foarte bine, apoi adăugăm ciupercile, 200 de grame de ciuperci care trebuie să fie gătite, fierte sau gătite. Nu trebuie să fie crude pentru că vor lăsa foarte multă apă. Și opțional putem să adăugăm și 2-3 linguri de ulei. Eu am folosit un ulei de măsline presat la rece, dar puteți folosi un alt ulei vegetal. De preferință este să fie nerafinat pentru că este mai sănătos. Acest ulei este opțional, dar va ajuta ca șnițelele să nu se prindă de tigaie, chiar dacă este antiaderentă. Când tigaia s-a încălzit foarte bine, vom forma cu ajutorul unei linguri șnițelele. Le vom face de forma și mărimea pe care o dorim. Dacă nu aveți o tigaie din aceasta antiaderentă, puteți folosi o tigaie cu fundul mai gros în care să puneți o hârtie de copt, dar aveți grijă hârtia de copt să nu iasă, să nu depășească marginile tigăii pentru că se va arde. Mie mi-au rezultat 8 șnițele din acestea. Am acoperit și am lăsat să se gătească aproximativ 10 minute pe o parte, apoi am întors cu o spatulă și am lăsat șnițelele să se gătească încă 10 minute. Le lăsați până se rumenesc. Aveți grijă focul să fie mic spre mediu, să nu fie mare pentru că se vor arde. Între timp a fiert și conopida. Vedem că intră foarte ușor furculița în ea. Am scurs-o de apă, am păstrat lichidul, apoi am pasat-o cu ajutorul unui zdrobitor din acesta pentru cartofi fierți. Dar puteți să pasați chiar cu un mixer vertical dacă doriți să fie mai fin acest piure. Adăugăm sare după gust.
Putem adăuga în loc de apa aceasta în care a fiert conopida, putem adăuga un lapte vegetal sau putem adăuga chiar un lapte praf vegetal, 1-2 linguri, dar laptele vegetal trebuie să fie integral și să fie neîndulcit, fără zahăr, fără îndulcitori. Opțional adăugăm și 2-3 linguri de ulei de măsline presat la rece. Am adăugat eu, dar puteți adăuga oricare alt ulei vegetal nerafinat. Amestecăm foarte bine și atunci când am terminat de gătit șnițelele, le lăsăm să se răcească 15-20 de minute, apoi opțional le ungem la fel cu ulei de măsline presat la rece sau un alt ulei vegetal nerafinat, aproximativ 1-2 linguri, nu va intra mai mult. Și apoi putem servi acest piure delicios cu aceste șnițele de ciuperci. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere! O zi bună!